Dacă în episodul anterior v-am arătat cum ajungem pe jos la orfelinatul de urși din inima munților Hășmaș, acum vă invităm să călătoriți cu noi deasupra pădurii în care ursuleții se pregătesc pentru sălbăticie. Sunteți pregătiți? Atunci vă poftim la un tur virtual cu drona construită de Leo. Decolăm de lângă cabana lui Leonardo Berețchi, care este singura construcție locuită pe o rază de câțiva kilometri. Accesul în zonă e strict interzis pentru a oferi ursuleților izolarea de care au nevoie pentru a fi redați naturii. În spatele cabanei începe sălbăticia. Urșii liberi din pădure frecventează des zona, dar din fericire țarcurile sunt împrejmuite cu garduri electrice. Ele sunt amplasate cât mai aproape de bunătățile pe care le produce natura pentru ursuleți în diferite perioade ale anului, dar și lângă cele mai bune locuri de construit bârlogul. Dacă priviți cu atenție, acum puteți vedea gardul țarcului de rezervă. Aici pot fi ținuți provizoriu ursuleții tineri și puii cu nevoi speciale. Uneori ajung aici și urșii mai mari, care nu mai au loc în celelalte țarcuri. Ne continuăm zborul pe deasupra căsuței bârlog și a celui mai mic țarc, de 200 de metri pătrați. Aici, la grădiniță, puii fac cunoștință mai ușor unul cu celălalt și devin buni prieteni. Când le e frig, se ghemuiesc unul între altul și se încălzesc. Spațiul restrâns îi dă ocazia lui Leo să-i monitorizeze îndeaproape. După 7 săptămâni de grădiniță, micuții trec în cel de-al doilea țarc. Aici au mai mult spațiu de joacă și de explorat, cam 1,5 hectare de habitat complet natural. Cățăratul în molizii înalți devine o adevărată întrecere și după joacă vine și foamea. Micuții încep aici să consume mâncare solidă, cum ar fi semințe, fructe, larve, ouă și carne. Apoi învață să se acomodeze cu gardurile electrice, sub atenta supraveghere a lui Leo. După 2 luni de scormonit, cățărat și socializat, puii sunt pregătiți să treacă în cel de-al 3-lea țarc. Poate vă întrebați cum facem asta. Ei bine, din fericire nu e nevoie ca ursuleții să fie sedați. Țarcurile sunt conectate între ele și transferul se face prin simpla deschidere a porților. Cea de-a 3-a zonă are 10 hectare, cam cât 10 terenuri de fotbal. Ursuleții fac cunoștință cu sălbăticia, cu tufișurile dese, cu câmpurile deschise și cu trunchiurile de copaci căzuți. Aici dau iama prin zmeuriș, desertul lor preferat. Țarcul 3 e locul perfect unde să își poată dezvolta abilitățile nederanjați. E și locul în care micuții își vor construi primul bârlog. Copacii căzuți, rădăcinile bătute de vânt și solul nu mai bun de săpat le dă posibilitatea să testeze în voie locul unde vor ierna împreună. În cel de-al 2-lea an la orfelinat, după prima hibernare, urșii ajung în cel de-al 4-lea țarc. Cele 20 de hectare de teren le oferă tinerilor ursuleți un habitat cu pădure deasă, de salcie și tufișuri de zmeură, suprapus cu pădure tânără de molid, perfect pe placul ursului, am zice noi. Dar vine și momentul emoționant al eliberării. Una din porțile ultimului țarc se deschide, iar ursuleții reabilitați pășesc timid în pădurea cea mare. Majoritatea dintre ei își găsesc singuri locurile preferate cu surse de hrană. Alții sunt capturați și transportați în alte zone, în general acolo de unde au fost aduși inițial. Dar cum i-a venit această idee lui Leo? În urmă cu 18 ani, Leo a salvat 3 pui de urs, alături de care a străbătut în lung și în lat pădurile din zonă. Ursuleții au fost cei care i-au arătat lui Leo că abilitățile necesare supraviețuirii în natură sunt înnăscute la urs. De aici a venit ideea lui Leo să creeze un mediu cât mai natural în care puii să își dezvolte aceste abilități, să aibă acces la hrana naturală, dar să fie protejați împotriva predătorilor. Folosindu-se de natură și tehnologie, Leo deschide în 2004 singurul centru pentru reabilitarea urșilor orfani din Europa. De atunci și până astăzi a redat naturii peste 100 de ursuleți. În timp, metoda a fost îmbunătățită. Începând de anul trecut, drona concepută de Leo este cea care transportă mâncarea în țarcuri. Astfel, e redus și mai mult contactul puiilor cu omul. Mai mulți urși au fost monitorizați după eliberare cu ajutorul zgărzilor radio și GPS. Datele colectate au confirmat că metoda de reabilitare funcționează și au furnizat alte informații prețioase. Pentru puii orfani sau abandonați, orfelinatul de urși este aproape singura șansă de supraviețuire. Dar orfelinatul e și mai mult de atât. E un laborator viu, e o ocazie extraordinară de a studia pe baze științifice comportamentul și ecologia urșilor. Orfelinatul de urși este un loc unic pe bătrânul continent, în care se pot studia mobilitatea și răspândirea tinerilor urși în habitatul natural, modul în care aceștia folosesc resursele naturale, precum și comportamentul lor la bârlog. Cu această filmare am dorit să vă aducem mai aproape de acest mic miracol din inima munților, unde nu avem voie să pătrundem, dar pe care putem să-l scodim prin ochii camerei de filmat. Așa că țineți aproape, mai avem multe alte lucruri grozave de povestit de la orfelinatul de urși. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube și like la pagina noastră de Facebook WWF România. Dacă doriți să ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem peste 2 săptămâni.